Bun găsit, dragii mei, Mihaela sunt și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi vă voi prezenta acest minunat fesuleț, uitați cât este de frumos. Este un fes simplu, se lucrează foarte repede. În 2 ore, imediat, se lucrează acest fesuleț. Aici este prins cu un șirețel. Este un dreptunghi drept, cusut și strâns într-un șiret. I-au intrat doar 50 de grame de fir. Este pentru mărimea 6 luni, 1 an, pentru că, după cum vedeți, modelul se lasă. Este un model elastic. Stă chiar foarte bine pe căpșorul copilului. Uitați cât de bine arată. Și haideți să pornim la lucru. Acesta este firul. Voi lucra cu andrele de 3. Vom face firul în 2. Așa. Vom face aici ochiul de bază. Strângem bine. Introducem cele 2 andrele și începem să montăm ochiurile și vom monta 90 de ochiuri. Ochiurile vor fi duble aici. Și așa continuăm până vom monta cele 90 de ochiuri. Am montat cele 90 de ochiuri. Acum trag o andrea și primul rând va fi pe dos. Primul ochi din primul rând eu întotdeauna îl lucrez. Acum vom face un ochi pe față. Următorul lângă el, un ochi pe față. Deci 2 ochiuri pe față. Un ochi pe dos, ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față. Deci 3 ochiuri pe față. Un ochi pe dos, trei ochiuri pe față. 1, 2, 3. Un ochi pe dos. 3 ochiuri pe față. 1, 2, 3. Un ochi pe dos. 1, 2, 3. 3 ochiuri pe față. Un ochi pe dos. 1, 2, 3. Un ochi pe dos. 1, 2, 3. Un ochi pe dos. Și așa continuăm până când terminăm tot rândul. Am terminat rândul, am întors. Acum, primul ochi îl luăm nelucrat, iar aici unde avem ochiul pe față, primul și după el le lucrăm pe față. Deci acum inversăm. Ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față. Vedeți? Deci unde avem ochiul pe față, facem un ochi înaintea lui și după. Acum un ochi pe dos,
am ajuns din nou, aici avem ochiul pe față. Ochiul care l-am avut pe dos îl lucrăm pe față, ochiul pe față îl lucrăm pe față și ochiul următor îl lucrăm pe față. Deci avem efectiv exact 3 ochiuri pe față, unul pe dos. Acum facem unul pe dos, 1, 2, 3 pe față, unul pe dos. Aici avem ochiul pe dos, în mijlocul deci cele 3 ochiuri. Este ochi pe dos, pe față, pe dos. Toate 3 trebuie să le lucrăm pe față. 1, 2, 3. Un ochi pe dos. Deci mare atenție cum plecați de aici. Unde aveți ochiul pe față, în fața lui și în spatele lui, deci grupul de 3 ochiuri, trebuie pe față. Următorul vine pe dos. După aceea, din nou, ochiul pe față. Ochi pe față după el. Deci am făcut ochiul de dos, acum urmează 3 ochiuri pe față. Trebuie să le inversăm. Ochi pe față, ochiul pe dos, 3 ochiuri pe față, 1, 2, 3. Un ochi pe dos. Aici este grupul de câte 3. Deci avem ochi pe dos, ochi pe față, ochi pe dos. În mijlocul lor este pe față. Și noi acum luăm 3 pe față. 1, 2, 3. 3 ochiuri pe față. Un ochi pe dos. Grupul de câte 3. Din nou. Avem ochiul al doilea, îl avem pe față. Și lucrăm primul ochi pe față. Cel din mijloc deja este pe față. Următorul pe față. Deci am făcut 3 ochiuri pe față. Acum din nou un ochi pe dos. Suntem iar la grupul de 3. Ochiul pe față este în mijloc. Primul ochi de lângă el îl luăm pe față. Ochiul din mijloc care este deja pe față îl luăm pe față. Ochiul al treilea, după el, îl luăm pe față. Celălalt pe dos. Ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față. Celălalt pe dos. Și așa continuăm până la finalul rândului. Am terminat și acest rând, am întors lucrul, primul ochi îl iau nelucrat și uitați, avem aici ochiul pe față. Îl lucrăm pe față. Următorul îl schimbăm, îl lucrăm pe față. Cel din mijloc este pe dos. Avem iar grupul de câte 3. În mijloc avem ochiul care este pe față și primul de lângă ochiul pe față îl lucrăm pe față, pe față, pe față. Deci 3 ochiuri pe față. Un ochi pe dos. Unde avem ochiul pe față? Aici. Acest ochi îl lucrăm pe față, pe față, pe față. Următorul vine pe dos. Deci, ochi pe față, pe față, pe față. Un ochi pe dos. Din nou, grupul de 3. Avem aici în mijloc ochiul pe față. Lucrăm ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față. Următorul pe dos. Și lucrăm din nou 3 ochiuri pe față, 1 pe dos, 3 ochiuri pe față, 1 pe dos,
Deci acesta este tot modelul, nu este greu deloc, decât în momentul când începeți rândul, trebuie un pic de atenție cum începeți. Un ochi pe dos, deci grupul de 3. Aici, în mijloc, avem ochiul pe față. Deci, în fața lui și după el, trebuie să avem 3 ochiuri pe față. Deci se schimbă ochiurile. Ochi pe față, ochi pe față, ochi pe față, ochiul pe dos. Din nou avem ochiul pe față în mijloc. 1 și al treilea, deci primul și al treilea le luăm pe față. Un ochi pe față, cel din mijloc deja este pe față, un ochi pe față. Acum ochiul pe dos. Și vedeți că deja începe să se formeze modelul nostru. Nu este greu deloc. Și așa continuăm până la terminarea rândului. Am terminat și acest rând. Primul ochi îl iau nelucrat. Avem ochiul de față aici. Și acum ochi pe față. Ochiul pe față îl luăm pe față. Ochiul următor îl luăm pe față. Deci 1, 2, 3 ochiuri pe față. Al patrulea vine pe dos. Din nou, ochiul pe față este în mijloc. Primul ochi îl luăm pe față, al doilea deja este pe față, al treilea îl luăm pe față. Următorul ochi pe dos. Următorul grup de câte 3. Aici avem ochiul pe față, primul ochi pe față, ochiul care este deja pe față și următorul pe față. Ochiul pe dos. Vedeți, și deja modelul nostru a început să se formeze. Și așa vom continua până la dimensiunea noastră dorită. Eu deja am lucrat. Uitați cât de bine arată. Vedeți? Este un model elastic. Uitați. Se întinde. Este extraordinar de bun pentru căciulițe. Vedeți? Și am o lungime de 42 de centimetri. Vedeți? Este căciulița pentru 6 luni, un anișor. Acum depinde și de căpșorul fiecărui copilaș. Și am făcut înălțimea de 19 cm. La un copil de 6 luni, un anișor, înălțimea căciuliței trebuie să fie de 15 cm. Și eu am mai făcut 4 cm pentru volanul de deasupra. Și acum, haideți să mai dăm încă un rând împreună. Primul ochi îl iau nelucrat, al doilea este pe față, după aceea următorul după el îl schimbăm și lucrăm pe față. Ochiul din următorul ochi pe dos. Deci avem ochiul pe față. Primul îl luăm pe față, ochiul pe față îl luăm pe față, următorul după el îl schimbăm și îl facem pe față. Al patrulea ochi îl facem pe dos. Următorul grup de câte 3. Ochiul pe față, primul îl luăm pe față, ochiul care este pe față, după el ochi pe față.
în mijloc, ochiul pe dos. Vedeți? Și așa continuăm până la finalul rândului. Am terminat și acest rând. Uitați, acum începem și scadem ochiurile. Luăm 2 ochiuri pe Andreea și tragem prin ele. Următorul ochi îl punem din nou pe Andreea și tragem prin ele. Punem ochiul pe Andreaua din stânga, le luăm împreună, tragem prin ele. Acest ochi care îl avem îl mutăm pe Andreaua din stânga, le luăm împreună, îl mutăm, le luăm împreună. Le luăm împreună. Și așa vom proceda până la finalul rândului. Am ajuns și la ultimile 3 ochiuri. Acum dăm andrelele deoparte și vom lua croșeta. Și aici vom face o terminație frumușică. Și acum 1, 2, 3 ochiuri de lanț, jeteu, împungem în același loc și facem un picioruș dublu. Și numărăm 1, 2, în al 3-lea împungem. 1, 2, 3. 3 ochiuri de lanț. Jeteu, împungem în același loc, facem un picioruș dublu. Acum 1, 2, în al 3-lea împungem. 1, 2, 3. 3 ochiuri de lanț. Jeteu, împungem în același loc, picioruș dublu. 1, 2, în al 3-lea împungem. Și uitați ce colțișori frumoși au ieșit. Vedeți? Și așa continuăm până la final de rând. Am ajuns aproape la final de rând. Unu, 2, 3. Și încă 1, 2, 3 ochiuri de lanț, jeteu, picioruș dublu în același loc și împungem cu un picioruș scurt aici în capăt de tot. Și am terminat. Acum tăiem firul un pic mai lung. Și îl tragem. Acesta am lăsat firul mai lung pentru să coasem fesul. Și uitați cum a ieșit. Ia să vedeți cât de frumos o să iasă. Acum luăm firul și vom face șirețelul cu care îl vom strânge. Facem ochiul de bază și acum 1, 2, deci ochiuri de lanț. Ochiul de lanț normal.
și vom lucra acest lănțișor, lungimea fesului, o dată și încă o dată. Da? Deci o dată și încă o dată. Deci am lucrat lungimea șirețelului la dublu cât este lungimea fesului. Acum tăiem firul. Îl tragem bine. Și cum procedăm acum? Ne uităm să vedem care este fața. Și cu un act de siguranță prindem, sau cu acu, depinde fiecare cu ce este mai ușor. Da? Și prindem de aici. Să avem în jur de 4 cm. Deci de aici până aici, 4 cm. Aici. Începem și băgăm coacul și retul. Faceți în așa fel încât să lăsați partea frumoasă în afară. Vedeți? Deci nu este greu deloc. Trebuie... Uitați, vedeți? Deci partea din nou. Mergem la următorul. Vedeți să mențineți distanța egală de 4 cm. Acum din nou. Și tot așa până la capăt. Da? Ca să putem să strângem șirețelul. Și am ajuns și la ultima buclă. Desfacem acul. Vai, s-a prins. Și acum măsurăm să vedem dacă avem părțile egale. Perfecte. Vedeți? Acum ne uităm să vedem care este fața. Deci aceasta este fața. Băgăm și rețelele înăuntru. Și acum firul pe care l-am lăsat. Luăm acul. Băgăm ața pe ac. Și începem și-l coasem. Prindem aici. Acum fiecare cum dorește să-l facă. Ori îl faceți la croșetă, ori îl faceți cu acul. Depinde fiecare cum îi este mai ușor. Deci, în principiu, ideea este baza. Fiecare face cum este mai ușor. Și acum prindem de aici. Prindem și din cealaltă parte. Prindem de aici. Și în cealaltă parte. Sau dacă vă este mai ușor, puteți să lucrați și chiar
Așa, prindeți de aici, din mijloc, prindeți și din partea cealaltă. Vedeți? V-am spus, sunt foarte multe variante de acoase. Prindem de aici din mijloc. Prindem și din cealaltă parte. Vedeți? Cum vă este ușor. Sau puteți să prindeți partea de aici de deasupra cu partea de aici de deasupra. Prindem din nou cealaltă parte. Prindem și cealaltă parte. Deci ochi pe ochi. Vedeți? Fiecare cum dorește, cum îi este mai ușor. Puteți și invers, dintr-unul într-altul. Ia uitați, exact așa. Dintr-un ochi într-altul. Sunt multe variante, fiecare cum crede că este ușor. Vedeți? Și așa procedăm până când ajungem aici în capăt. Vedeți să nu iasă o parte mai mare, una mai mică. Aveți mare grijă când coaseți. Le potriviți în tot timpul, dar dacă luați ochi cu ochi, nu se va întâmpla absolut nimic. Totul o să iasă ok. Și continuăm. Am ajuns și aici în capăt. Asigurăm foarte bine și aici. Luăm și dintr-o parte ca să ajungem la egalitate. Că dacă nu este egalitate, se va vede urât. Aspectul nu va fi frumos. Gata. Acum ascundem bine firul. Îl tăiem. Întoarcem căciulița. Și strângem aici și rețelul. Mai facem o fundiță. După cum vedeți, se poate folosi și ca guler. Uitați. Deci, se poate folosi și guler. Vedeți? Deci și guler, pur și simplu. Dacă vreți fesuleț, îi strângem și rețelul. Facem aici o fundiță. Dacă doriți în capăt aici puteți să îi puneți ciucurași, floricele, ce doriți, fluturași, mărgeluțe. Puteți chiar să băgați și mărgeluțe pe acest șiret. Facem aici o fundiță. Și să vedeți cât de frumos a ieșit.
Uitați cât de bine arată. Vedeți? Puteți să faceți chiar și mai lung, dacă doriți să întoarceți și bentița, să iasă așa. Ia uitați cât de bine arată și întors. Vedeți? Este nemaipomenit de frumos. Uitați și aici cu șirețelul. Este superb. Vă mulțumesc că ați lucrat alături de mine. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, un click pe clopoțel, așa veți primi notificări ori de câte ori încarc un nou tutorial. Vă pup și vă îmbrățișez cu mult, mult drag!